Merge în clasa 1 cel mic și confunde S cu ș și în loc de 6 spune sase. Iată care este soluția. E simplu, în manualul caiet logopedic pe care îl găsești în Crafty vei găsi ghidurile complete pentru corectarea acestor defecte de vorbire, ș și sz. Hai să-ți spun câteva secrete. Vei plasa acest bețișor între dințișorii copilului și îl vei ruga să zâmbească foarte mult. Iar grație acestui bețișor vei apăsa limbuța jos în spatele dinților și va rosti S. Iar dacă nu reușești, ajută-l să țină degețelul sub bărbie, să zâmbească și să spună S. Te ajută de minune acest bețișor ca să corectezi sunetul S acasă, așa cum am scris aici. Dar pentru ș, îl vei ruga să țină degețelul în față. E ca și cum l-ai ruga să facă liniște. Iar cu acest bețișor vei ajuta limbuța să urce în spatele dinților de sus. Deci, iar în cuvântul sase se va auzi deja șa-se. Șa-se. Mult succes!